Deci... Ce cald e! Am fost la cumpărături. Cum să fie așa cald și alții să dărdeie de frig? Importante, o zi lungă și facem economie. Și-a schimbat, mă, tricou, mă, ești nebun? Tricou, ești da. Un om nou! Tricou american. Am fost la cumpărături și m-a lăsat inima să dau 5 dolari. Și mi-a luat și la 25 de dolari și la 5 dolari. Și ce-i ciudat la... Ce deranjam la locul ăsta? Orice preț îl vezi pe raft, îți faci un calcul, mergi la casă și e mai scump. Pentru că ăștia nu au taxele băgate în prețurile de pe raft. Și mergi acolo relaxat, uite, 10 dolari o chestie. Plătești 15. Unde am plătit foarte mult peste prețul de raft la bere. Știi că în România, eu când am fost tânăr, am fost barman. Și era un bar care nu vindea alcool, pentru că îți trebuie licență pentru alcool. Dar aveam bere, pentru că berea nu intră la categoria băuturilor alcoolice. Și intră la gen de legurii. Păi pentru că asta pentru că o bere, din punct de vedere caloric, face cât o pâine și două. Dacă îi vedeți cumva pe Bogdan și pe David că se îngrașă, să știți de la ce e. De la pâine și două. De la pâine și două, adică de la bere. Gata? Și nu vreau să vă supărați sau să vă enervați, dar vreau să vă zic că n-au fost băgate asigurările pe gât, fără să fie obligatorii. Cât a costat mașina pentru... O săptămână. Adică ne-ar costa mașina cât i-ar costa și pe american, dacă am ști exact ce să le zicem. I-ar plăti fără asigurare acum? Nu, n-am plătit fără asigurare, dar i-am spus e obligatoriu să iau asigurare și a spus că nu. S-a întâmplat că... Atunci când ești fraier, înveți. Când ești... prostia costă, nu? Da. Cum ar veni? Bă, s-a ideea întâmplat este... că... Da, atunci când am luat prima dată mașina de la Sixt, din aeroport, mi-a spus că... You know, man, you gotta get an insurance at least, you gotta get insurance, you know, it doesn't work that way. Data trecută când am luat-o pe asta, mi-a zis la fel că, yeah, you gotta get insurance in Florida, you know, și acum l-am întrebat pe asta. You know, at the airport they might try to upsell you and, you know, but judging by the law, the state law, it's not mandatory to get an insurance, so... Ce mașină aveam acum? O Toyota Corolla. Un Kia Forte. Băi, un feature foarte mișto pe care l-am identificat la mașinile astea pe care le-am închiriat aici în Statele Unite este că toate au asistență la ținerea benzii. Însă unele o au mai evoluate, altele puțin mai inevoluate, da? Asta, de exemplu, ține panda și merge singură. Mie mi se pare incredibil pentru o mașină de la prețul ăsta. Uite, deci chiar ține panda. Acum fac așa. Ies de pe drum, bineînțeles, dar... Deci, nu, uite, uite cum pirează. Opa, că ne bagă în... N-a știut acolo. Mamă! Noi nici acum nu avem așa ceva. Ce copaci sau? Și asta probabil era prin tot. Hai să aproximăm așa un timp. Na, e 60. Dacă aproximăm așa, nu știu. Uite, avioana asta poate să fie și... Uite mașinile. Da, a, uite cât de vechi sunt mașinile. Da, e de tatăl 60-70. Sunt anii 60-70. De vremea lui Elvis. Și se arată la fel. Trebuie să ne-a schimbat. Nu s-a schimbat nimic. Ce mi se pare diferit cu asta de România, că aici au copaci. Nu înțeleg de unde. Hai să vedem Pare Lounge-ul. Eu m-am uitat la altceva, eu de aici. Ia. Uite FBO. Nu se încarcă. Welcome to Marco Island, Florida. Ceam că au și car rental, au lounge-uri. E ca un aeroport mare, dar că e mic. Adică în România, dacă mergi la Băneasa, sau multe locuri din Europa, la aeroporturile astea regionale, nu găsești genul ăsta. Tocător să toși ceapa eu. Bă, astea cu pista? Da. 3-5. Ce mi se pare? Ziua, vă rog, intrați. Bună ziua, îmi pare bine să vă întâlnesc. Bogdan, mereu când intră în locuri din astea, stai să mă filmești pe mine.
are niște idei foarte bune. Și data trecută când am fost într-un FBO, m-a întrebat: auzi, Maria, dar ce se întâmplă dacă dăm o petrecere aici și nu află nimeni? Ce camera? Despre un quiet room. Și are și semn pentru persoanele cu handicap. Care? Unii piloți poate să nu vadă. Adică este alfabetul Braille. Asta, de asta v-am spus eu că te poți culca tot timpul în auto. Asta cumva se lasă? E de la care se întinde? Da, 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 e de la tata american. E inapropiat, se intră mai la bărbat, dar e... E și femei și bărbați. Ia uite ce frumos! E duș. În caz de zbori... Spală-te! Și miroși. Și Maria? Da. Ai și prosoape. Ăștia o să vedem. Mamă, ești nebun? Mi-e place, deci mi-e place rău locul ăsta. Calculatoare, Wi-Fi, pentru briefing. Tot ce am nevoie. Hai să joci Counter-Strike. Pe astea să joci Counter-Strike? Spune-mi jocul ești, cum ar fi? Nu, glumesc, îți dai seama. Uite ceva foarte frumos. Ce în România nu găsești. Controller. Let's go airplane shopping. Cumpăr avea în România. Ia uite de la Van Bortel toate astea. Ce preț? Ia uite. Ce preț? Ia uite, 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 te vin încoace să vezi. Fii atent. Uite, fii atent, uite. Deci un 182. Ia mâna ca să se și vadă. 182 din 1999, 2400 de ore total time, 600 de ore since factory remanufacture, adică e refăcut motorul, mai are încă 1400 de ore pe el. ADS-B, ADF. Deci trebuie să dai down payment, $11,000 și apoi te costă pe lună $1,320. Și dolari cât este, scrie? Să zicem că dacă faci $6,000-$7,000, îți permiți să-ți iei un avion în America. Și la începutul proiectului Wings and Dreams, exact despre treaba asta era vorba. Despre asta încercam eu să marketez foarte mult. Că, uite, IT-știi, de exemplu, sunt persoane în România care câștigă banii ăștia din punctul meu de vedere. Sunt sigur că sunt oameni care câștigă ăția bani și nu au încă... Deschiderea și perspectiva asta. Dar vreau să vă arăt că este posibil și aici în America cam oricine poate să-și cumpere avion. Și astea sunt avioane care în România ar fi considerate premium. Adică, na, uite, model din 2007 cu 1000 de ore, down payment $30,000 și apoi rata pe lună 2130. Deci gândiți-vă că poți să faci în felul următor. Sunteți 4 băieți pasionați sau 5. Împărțiți suma asta la 5 și practic o să vă coste avionul pe lună $400. DA20C1 Eclipse, asta este cu motorul Continental. 154.000, mi se pare foarte mult. Mizerie! Diamond DA40 XLS cu motorul Lycoming, asta e pe benzină, 350.000, destul de scumpuț. Din perspectiva mea, să vin în America să zbori, să ai parte de treatmentul ăsta, ăsta îți dă un boost. Vii la zbor cu plăcere, vii cu drag, e mișto, te simți respectat. Ăsta zice acum că tipul de la intrare, că ne face discount la taxe de la $20 pe zi pentru tie-down, pentru sfori, ne face la $100 pe lună, că e Maria cu noi și a plăcut de Maria. Mulțumim, Maria. Un exemplu clar când femeile nu doar cheltuie bani și salvează. Bă. Excepția întărește regula. Da. Ce-mi place mie aici este că întotdeauna va fi mai puțin decât crezi la început. Până acum așa a fost. Uite, ne-am avut un lounge foarte mișto când am fost în Nisa. Am plătit pentru un lounge asemănător 600 de euro, aterizarea. Și parcarea pentru 2 zile, 3 zile. Da. Aici plătim $100 pe o lună. Da, e super ieftin. Hai să-mi așa eu găzdanul care am asta acolo. Cazurile nefericite care chiar dăm bani, nu? În care chiar dai bani, da. Oricum, ăsta e un FBO. Uite, și mai sunt reviste aici. Executive ce? Controller, deci există the marketplace for turbine aircraft. Adică nu adică e. Este peste controller normal. Da, ăsta e așa. Ăsta e de fraier. Ăsta e de șmecher. FBO and Charter Today Business Air Presence. Cum ai zis tu? N-am văzut fata de la pagina 5, n-am văzut Cancan. N-am văzut Le căutăm, dar nu le găsim. Da, ăsta este numai cu turbină. Ia mă și tu două reviste cu tine, este uiți. Eu sunt curios dacă în Vegas o să găsim într-un lounge de ăsta, o să găsim aparate, pentru că în Vegas, în benzinărie, în orice, există aparate, să joci la aparate. Încă o treabă aici, ce fac? Oamenii fac blocuri sau apartamente, ziceam, ne spuneam... Înăuntru aeroportului? În aeroport se fac câteva apartamente pentru oamenii pasionați de aviație și îți cumperi aici apartamentul și cobori în aeroport. Asta e... Gen, ca și cum ai avea avionul parcat sub casă, da. În garaj. Da. Vorba Mariei, pui avionul la subsol?
Fly your own plane to Marco Island, Florida. Și ăsta e un Piper micuț. Și ăsta e o doamnă care arată foarte bine. Cu un domn, probabil... Care arată foarte bine. Mergem? Hai să mergem. Hai să te revrem, că mi-e foame. Le vezi văzând cu ochii. Ai pușat startul. Uite cum plouă afară și ce lumină e. Da, am mâncat. Bogdan cu David nu prea au mâncat și ei, dar nu prea mai vor să mai mergem, să mai zburăm, pentru că nu că nu vrem. Cum e vremea? Uite ce afară. Bă, lăsați. Pe vremea asta te ia un somn. Un somn pe vremea asta dinainte. Da, serios, nu e ok, pentru că așa din ploaie în ploaie chiar e nasoală vremea. Da, ok. Așa este, este chiar nasoală vremea. Eu m-am simțit foarte bine la Texas Tony's Ribs and something. Și a fost și puiul bună. Eu zic, nu închidem episodul ăsta. Revenim de la zborul de mâine. Până una alta, duce pe Bogdan la Whole Foods să vadă și el cum este să vezi o pâine care costă, cât costă, $8? E, abia așa să mă duc la cumpărături, să-mi cumpăr niște piept de pui, e plăcerea mea. Da, ne vedem de la zbor de mâine, nu? Da. Unde mergem mâine? Melbourne și Jacksonville. Sau cum ar zice Bogdan? Daxana. Așa că ne vedem mâine. Dar vezi ce Bogdan ziceau că ăsta este un G4x4 la pătrat. Urmează puțin suspensie, uite ce suspensie are. Dă-mi camera puțin. Zici că e de aia de la ghidon, dar la bicicletă. Dar eu nu înțeleg cum adică 4x4 la pătrat. Așa se numește modelul. Cum? Așa scrie pe ea. 4x16, adică? 4x4 la pătrat. Da, mă, trebuia să pună paranteza ca să fii tu sigură. Păi nu... Nu, îi spune 4x4 squared. Așa? Deci, ideea e că G-ul normal, da, e tot 4x4, da, dar da, ăsta are suspensia. Ia, stai că stai. Ăsta are suspensia îmbunătățită și este... Da, să-l prind. Tank, sunt cam un tank. Bă, ăla chiar e tank. Adică ăla te calcă pe cap. Și nu simți. Da. Și ești tu după aceea. Ok, de aici. Am fi început. Ai apăsat pe ăla? Da, de aici.